În umbra castelelor medievale și a manuscriselor prăfuite se ascunde o poveste care continuă să ne tulbure conștiința colectivă. O dramă umană care depășește granițele timpului și ne provoacă să ne privim propriile prejudecăți în față. Este povestea unui rege care a avut curajul să iubească diferit, să guverneze diferit și să plătească cu viața pentru că nu s-a încadrat în tiparele rigide ale masculinității medievale. Eduard al II-lea al Angliei, cunoscut în istoriografia populară drept regele efeminat, a fost victima unui complot brutal care a șocat chiar și standardele crude ale secolului al XIV-lea. Dar dincolo de eticheta simplificatoare care i-a fost atașată, se ascunde o complexitate umană și politică care ne obligă să reconsiderăm nu doar această tragedie istorică, ci și modul în care construim narativele despre putere, masculinitate și diferență. Asasinarea sa nu a fost doar un act de cruzime extremă, ci culminația unei campanii sistematice de discreditare care a folosit prejudecățile epocii pentru a justifica răsturnarea unui monarh incomod. Într-o lume în care homosexualitatea era considerată păcat mortal, iar puterea se măsura exclusiv în termeni militari și de dominanță fizică, Eduard a devenit ținta perfectă pentru cei care doreau să le elimine din motive complet diferite de cele morale pe care le invocau public. Complotul împotriva sa ne dezvăluie mecanismele prin care societatea poate transforma diferența în crimă și poate folosi prejudecata ca armă politică. Astăzi, când încă luptăm cu discriminarea și stereotipurile, povestea regelui, numit efeminat, dobândește o rezonantă particulară, oferindu-ne o oglindă în care să ne privim propriile întrebări despre identitate, acceptare și curajul de a fi autentic într-o lume care adesea pedepsește nonconformismul cu cruzime. Această călătorie în trecut ne invită să explorăm nu doar faptele unui asasinat medieval, ci și rădăcinile adânci ale intoleranței care continuă să ne bântuie. Și azi, înainte să pornim împreună în această explorare a uneia dintre cele mai întunecate pagini ale istoriei medievale, te invit să verifici dacă ești abonat la canalul nostru, pentru că uneori sistemul poate anula automat abonamentele, fără să ne dăm seama. De asemenea, dacă dorești să ne susții în continuare și să ai acces la conținut fără reclame, poți deveni membru al canalului nostru, iar pentru cei care doresc să ofere un sprijin suplimentar, butonul mulțumesc ne ajută enorm să investim în cercetarea temelor complexe și în instrumente care ne permit să-ți oferim conținut de calitate superioară. Sprijinul tău ne permite să săpăm mai adânc în arhivele istoriei și să îți prezentăm povești care altfel ar rămâne îngropate în praful bibliotecilor. Și pentru că îmi place să știu că vorbim cu oameni reali din toată lumea, te rog să lași în comentarii orașul din care ne urmărești și ora ta locală este
fascinant să văd cât de diverse sunt comunitățile care se întrunesc aici pentru a explora împreună aceste momente definitorii ale experienței umane. Istoria oficială ne-a obișnuit cu portrete în alb și negru, cu eroi și răufăcători clar delimitați, dar realitatea umană este întotdeauna mult mai nuanțată decât permit manualele școlare. Când vorbim despre Edward al II-lea al Angliei, întâlnim din start o problemă fundamentală, aceea că majoritatea informațiilor pe care le avem despre el vin din surse care aveau toate interesul să-l denigreze și să justifice actions brutale împotriva sa. Cronicarii epocii, aflați adesea în serviciul celor care l-au răsturnat, au perpetuat imaginea unui rege slab, capricios și inadecvat pentru tron, dar această imagine servea perfect intereselor celor care aveau nevoie de o justificare morală pentru ceea ce era în esență o lovitură de stat brutală. Conceptul de masculinitate în secolul al XIV-lea era rigid și implacabil, definit exclusiv prin prisma războiului, a dominanței fizice și a capacității de a inspira frică. Un rege care preferă artele, chi se înconja de consilieri intelectuali și care manifesta afecțiune deschisă față de favoriții săi era automat suspectat de slăbiciune și inadecvare. Dar ceea ce contemporanii săi interpretau ca efeminare ar putea fi înțeles astăzi ca o formă diferită de leadership, una bazată pe diplomație, cultură și relații personale autentice. Eduard nu era un rege în tiparul tradițional al războinicului medieval, dar asta nu însemna că era neapărat un rege prost. Favoritismul său, atât de criticat de cronicari, trebuie înțeles în contextul sistemului politic al timpului, când puterea se baza în mare măsură pe loialitățile personale și pe rețelele de influență. Toți regii aveau favoriți, dar diferența în cazul lui Eduard era că el nu se ascundea în spatele convenției și protocolului, ci își manifesta afecțiunile și preferințele într-un mod care viola codurile nescrise ale comportamentului regal. Această autenticitate, care astăzi ar fi admirată, în contextul medieval a fost percepută ca o vulnerabilitate fatală care putea fi exploatată politic. Relația sa cu Piers Gaveston, tânărul gascon care a devenit ținta principală a resentimentelor nobililor englezi, exemplifică perfect această dinamică. Gaveston era inteligent, cultivat și loial, calități care în mod normal ar fi fost apreciate la curtea regală. Dar el era și străin, și relația sa cu regele depășea limitele convenționale ale relațiilor între rege și vasali. Indiferent de natura exactă a acestei legături, ea a furnizat pretextul perfect pentru cei care doreau să mobilizeze opoziția împotriva regimului. Nobilii englezi aveau motive foarte practice pentru nemulțumirea lor față de Edward. Politica sa externă mai puțin agresivă îi privase de ocaziile de îmbogățire prin
război și jaf, în timp ce preferința sa pentru negociere în locul conflictului. Armat era văzută ca o dovadă de slăbiciune care slăbea prestigiul Angliei în fața rivalilor continentali. În plus, redistribuirea averilor și titlurilor către favoriții regali amenința echilibrul tradițional al puterii, creând noi centre de influență care escapau controlului aristocrației etablite. Economia Angliei se schimbă rapid în această perioadă, cu dezvoltarea comerțului și apariția unei clase de negustori și artizani, care începeau să pună la îndoială privilegiile feudale. Edward părea să înțeleagă aceste transformări mai bine decât contemporanii săi, încercând să creeze un sistem de guvernare mai centralizat și mai eficient, dar aceste reforme au fost interpretate ca atacuri asupra tradițiilor și libertăților nobiliare. În realitate, multe dintre politicile sale aveau sens în contextul mai larg al dezvoltării statelor europene, dar pentru aristocrația engleză obișnuită cu autonomia largă, ele reprezentau o amenințare inacceptabilă. Biserica oficială, deși condamnând public relațiile sale presupuse, avea propriile motive pentru ostilitate. Edward îi reducea influența politică și încerca să limiteze privilegiile fiscale ale clerului, politici care ar fi fost aplaudate de monarhii absolutiști din perioada ulterioară, dar care în contextul medieval reprezentau o provocare la adresa unei instituții extrem de puternice. Această coaliție dintre aristocrație și clerkship-ul superior a creat o opoziție redutabilă care avea nevoie doar de un pretext moral pentru a trece la acțiune. Propaganda împotriva regelui a fost sistematică și eficientă, folosind toate mijloacele de comunicare ale epocii. Predicile din biserici îl prezentau ca pe un păcătos care își trăgea poporul în perdițion, în timp ce baladele și poveștile populare îl transformau într-o figură de bătaie pentru toate problemele țării. Această campanie de discreditare a fost atât de reușită, încât a reușit să creeze o imagine care a supraviețuit secole întregi, influențând generațiile de istorici care au preluat mecanic narativele medievale, fără să le supună unei analize critice. Procesul de mitologizare a personalității sale continuă să ne afecteze înțelegerea și astăzi. Când citim despre Eduard al II-lea, ne confruntăm cu straturi multiple de interpretare și reinterpretare care au distorsionat imaginea originală până la punctul în care devine aproape imposibil să distingem between omul real și construcția literară care l-a înlocuit. Această difficulty nu este specifică doar cazului său, ci reflectă o problemă mai largă cu care se confruntă istoria când încearcă să reconstituie vieți și personalități care au devenit simboluri, înainte de a fi înțelese ca ființe umane complexe. Reanalizând sursele disponibile cu instrumentele moderne ale criticii istorice,
începem să întrezărim conturul unui om care a fost cu siguranță diferit de normele timpului său, dar care nu era neapărat mai rău ca rege decât mulți dintre predecesorii sau succesorii săi care au escapat criticilor similare. Tragedia să nu a constat în incompetența, ci în incapacitatea de a naviga cu succes în apele tulburi ale politicii medievale, unde supraviețuirea depindea adesea mai mult de abilitatea de a inspira frică decât de calitatea guvernării. Efectiv. Pentru a înțelege cu adevărat brutalitatea asasinatului care avea să șocheze chiar și standardele crude ale epocii medievale, trebuie să ne scufundăm în complexitatea jocului politic și economic care caracteriza Anglia începutului de secol al XIV-lea. Nu era o lume simplă de regi buni și răi, ci un ecosistem sofisticat de interese, concurente, alianțe fragile și loialități care se schimbau cu rapiditatea sezonului. Eduard al II-lea a avut nenorocul să moștenească nu doar coroana, ci și un amestec toxic de probleme structurale care s-au acumulat de-a lungul generațiilor precedente și care necesitau o mână fermă pentru a fi rezolvate. Anglia lui Eduard nu mai era țara feudală clasică a începutului de secol al XIII-lea, ci o societate în plină tranziție către formele moderne de organizare politică și economică. Războaiele costisitoare purtate de tatăl său, Eduard I, împotriva scoțienilor și galilor lăsaseră fiscul regal într-o stare deplorabilă. În timp ce nobilimea se îmbogățise considerabil din contractele militare și din redistribuirea pământurilor cucerite. Această discrepanță between bogăția crescândă a aristocrației și sărăcia relativă a coroanei crea un dezechilibru periculos care subminau autoritatea regală din temelii. Clasa negustorilor și artizanilor din orașe câștiga influență politică proporțional cu contribuția lor la veniturile regale, dar această ascensiune a burgheziei medievale era privită cu suspiciune și chiar ostilitate de nobilimea tradițională. Eduard părea să înțeleagă că viitorul îi aparținea acestor noi forțe economice, încercând să creeze alianțe cu comunitatea comercială și să modernizeze administrația fiscală, dar aceste politici au fost interpretate ca o trădare a valorilor feudale și ca o amenințare la adresa privilegiilor aristocratice. Situația internațională complica și mai mult ecuația politică internă. Relațiile cu Franța erau tensionate din cauza posesiunile English din Aquitania, care reprezentau o sursă permanentă de friction, în timp că problema scoțiană rămânea nerezolvată în ciuda campaniilor costisitoare ale domniei precedente. Nobilii englezi care prosperaseră în timpul războaielor externe vedeau cu îngrijorare tendința regelui către diplomatic solutions și negociere în locul intervenției militare directe. Church, deși teoretic aliat al coroanei, avea propriile agende și interese care
intrau adesea în conflict cu politicile regale. Bogățiile acumulate de monasteries și catedrale pe parcursul secolelor le transformaseră într-o putere economică formidabilă, dar această prosperitate venea la pachet cu o independență crescută față de autoritatea regală. Edward încerca să taxation clergy și să limiteze privilegiile fiscale ale instituțiilor religioase, măsuri care ar fi fost normale în orice stat modern, dar care în contextul medieval reprezentau o provocare majoră la adresa ordinii. Establish. Sistemul legal al Angliei era, de asemenea, în plină evoluție cu tensiuni crescând între common law-ul regal și sistemele legale particulare ale various lords și institutions. Edward încerca să strengthen justice regală și să create un sistem mai unificat de law enforcement, dar aceste reforme erau văzute de many nobles ca atacuri asupra autonomiei lor tradiționale. Paradoxal, măsurile care astăzi ar fi considerate progres către un state more jusăt și eficient erau percepute pe timpuri ca manifestări ale tiraniei regale. Economia rurală se schimba și ea rapid, cu apariția unor noi forme de organizare agricultural și cu începutul unui proces de monetizare care transforma relațiile tradiționale dintre lords și serfs. Aceste transformări created new opportunities, dar și new tensions, întrucât vechile certitudini ale societății feudale were gradually being eroded. Edward seemed to understand aceste schimbări mai bine decât many of sui contemporaries, dar attempts să se adapteze la new realities were interpreted ca instabilitate și inconsistency. Trade relations cu continentul se intensificau, bringing new wealth, dar și new dependencies care complicated traditional political alignments. English wool was increasingly important pentru Flemish textile industry, creating economic ties care sometimes conflicted political alliances. Managing aceste complex relationships required o subtlety și sophistication care did not always align cu medieval expectations despre direct military style. Leadership. Military technology too was evolving rapidly, cu implications pentru traditional concepts despre warfare și chivalry. Increasing importance of infantry și early firearms was beginning to challenge dominance of heavy cavalry care had been foundation of aristocratic power. Pentru centuries. Edward's inclination towards diplomatic solutions was perhaps informed by understanding that military advantages care had made English conquest possible were no longer as decisive as before. Financial innovations, including early banking systems, și more sophisticated methods of taxation, were transforming how kingdoms were administered and wars were funded. Edward's attempts to modernize the fiscal apparatus of crown were seen the traditionalist as dangerous novelties care threatened established privileges.
Reality was that without such reforms, English monarchy risked falling behind alte European powers care were successfully adapting to changing times. Personal relationships between king și powerful nobles had always been central to medieval governance, dar aceste relationships were becoming increasingly complicated pe măsură ce underlying economic și political structures evolved. Trust și loyalty were still essential, dar they had to be maintained într-un context where old certainties were disappearing și new forms de power were emerging. Edward's failure to navigate aceste changing dynamics successfully was perhaps a reflection of unprecedented nature of challenges he faced decât of any fundamental inadequacy pe partea lui. În acest context de transformare accelerată și tensiuni crescândă, personalitatea și preferințele regelui deveneau factors mai puțin important decât might appear from historical distance. Real issues at stake were about direction of social și economic development, about distribution of power between different groups și institutions, about England's position într-un rapidly changing European landscape. Murder of Edward was ultimate expression of assessed deeper conflicts, a brutal reminder că în medieval world, political change was still accomplished prin violence mai often decât prin peaceful reform. Dincolo de vălul groase al propagandei și speculațiilor care s-au țesut de-a lungul secolelor în jurul figurii lui Eduard al II-lea, se ascunde o personalitate umană complexă care merită să fie înțeleasă în proprii ei termeni, nu prin filtrul așteptărilor și prejudecăților acestor. Reconstituirea unei personalități istorice este întotdeauna o provocare, dar în cazul unui rege care a devenit subject of such intense demonization, taskul devine aproape imposibil. Yet, prin careful analysis of contemporary documents și prin reading between lines of hostile sources, poate begin să discern conturul unui om care era fundamentally different de imaginea care i-a fost construită. Contemporary accounts, chiar și cele ostile, reveal o personalitate care era, above all, intensely human. Edward pare să fi fost cineva care forma attached quickly și deeply to people, care îi câștigau trust și affection. Această capacitate pentru emotional connection, care astăzi ar fi văzută ca o virtute, was in medieval context a dangerous vulnerability care putea fi exploatată de enemies. Kings were expected to remain emotionally distant, so treated relationships primarily prin prisma political utility. Edward's inability or unwillingness to play this game according to established rules was perceived as weakness. His evident intelligence și appreciation pentru culture și learning come through, chiar în sources care were intended să discredite him. Contemporary chroniclers, in their eagerness to present him ca frivolous și
irresponsible, inadvertently reveal cineva who was interested in art, music, poetry, și philosophical speculation. Pentru un medieval king, such interests were considered appropriate doar că subsidiary pursuits, not primary focuses of attention. A king who preferred debate to combat, who enjoyed refined conversation mai mult. Decât hunting expeditions was seen as somehow unnatural. Physical descriptions of Eduard sunt frustratingly vague și probably unreliable. Colored că sunt the political objectives of those who were writing them. Dar impression care emerge este that of someone who did not conform to physical ideals of medieval kingship. He was apparently not imposing figure p battlefield, did not project ca aura of dangerous competence. Care was expected from a successful medieval ruler. In societies where personal charisma was still largely desperate physical presence, și capacity pentru violence, această perceived lack of martial bearing was a serious political handicap. His relationship cu religion pare să fi bine complex și possibly troubled. While he performed expected observances of medieval piety, there's to have been a quality of going prin motions mai degrabă decât genuine spiritual engagement. Contemporary ecclesiastical critics accused him of impiety, dar their complaints seem să centre mai mult pe his failure să respect church privileges și să accept clerical guidance in political matters. Real picture care emerge este that of someone who took religion seriously at personal level, dar rejected ca political instrumentalization of faith. Emotional volatility seems to have been a characteristic trait, cu periods of intense energy și engagement alternating cu phases of withdrawal și depression. Medieval chroniclers interpreted aceste mood swings ca evidence of character, weakness or moral corruption, dar modern understanding might see them ca natural responses to extraordinary pressures of leadership in times of great social change. Edward was governing într-un period când traditional certainties were being challenged și new forms of political organization were emerging. Situation care would tax stamina și emotional stability of any ruler. His famous attachments to various favorites must be understood in context of medieval court culture, unde personal loyalty și emotional connection were still central to political organization. Criticism of these relationships was poet-motivated, not so much de moral disapproval ca de political jealousy și frustration. Nobles who felt excluded in circles of royal favor would naturally resent those who had gained positions of influence prin personal connection mai degrabă decât birth sau martial achievement. In societies where access to power was still largely about personal relationships, cu ruler, being shut out of inner circle was not just social humiliation, dar political disaster.
Quality of mind care emerged in careful reading of evidence suggests someone who was thoughtful, perhaps overthinking, inclined to see multiple sides of complex issues. Pentru medieval leadership, such intellectual complexity was often a handicap, mai degrabă decât an advantage. Successful medieval rulers needed to project certainty și decisiveness, să inspire confidence prin apparent simplicity of vision și purpose. Edward's tendency to weigh options și să seek compromise was interpreted ca indecisiveness și weakness. His sense of humor, evident chiar in hostile sources, seems to have been sophisticated și sometimes cutting. Contemporary accounts occasionally reveal someone who could be witty or even sardonic in his observations about political opponents or social conventions. This sharp intelligence may have made him too many enemies, pentru că în medieval court culture humor could be interpreted ca disrespect sau even as challenge to established hierarchies. A king who could make others feel foolish or inadequate was unlikely to retain their loyalty through difficult times. Personal courage, despite późniejsze characterizations of cowardice, seems so have been considerable. Edward continued to pursue policies care made him enemies long după. It became clear that such policies were dangerous to his position. His refusal to abandon favorites when doing so would have resolved immediate political crises suggest either stubbornness or principle, depending pe one's perspective. Either way, it was not behavior of someone who was governed primarily to fear or self-preservation. Artistic sensibilities appear to have been genuinely developed based pe evidence of his patronage și pe accounts of his personal involvement in various cultural projects. Medieval kings were expected to be patrons of arts ca part of their public role. Dar Edward's engagement seems to have gone beyond mere ceremonial duty. His attention to detail in matters of architecture, ceremony și cultural production suggests someone who found genuine pleasure in creative expression și aesthetic refinement. His final years, when political situation became increasingly desperate, reveal character strength care had not been fully apparent during more prosperous times. Faced co-organized opposition și eventual imprisonment, he seems to have maintained dignity și personal integrity care, impressed even some of his enemies. Contemporary accounts of his behavior in captivity suggest someone who, having lost political power, nevertheless retained inner strength și sense of identity. Care could not be broken the external circumstances. Eliminarea fizică a unui rege în secolul al XIV-lea nu era o întreprindere care putea fi luată cu ușurință, chiar și de către cei mai puternici nobili ai regatului.
Sistemul medieval de loialități și obligații mutuale crea multiple bariere împotriva such extreme actions, dar în același timp oferea mecanisms prin care aceste bariere puteau fi circumvented de către those care aveau will și resources să pursue regicide. Complotul împotriva lui Edward al II-lea represents a carefully orchestrated campaign care combined political manipulation, military force și psychological warfare într-o manner care was both brutal și surprisingly sophisticated. Prima fază a conspirators consisted in building a coalition suficient de largă și powerful să challenge royal authority directly. This required identificarea și mobilizarea all major sources of discontent. Within kingdom, process care took years of careful cultivation și promise-making. Key conspirators, including Mortimer și Isabella, queen consort, worked systematically să alienate every major political faction din support for king. Church hierarchy was courted with promises of restored privileges she increased autonomy. Nobilitatea was assured that their traditional prerogatives would be respected. She merchant classes were offered trade concessions she reduced. Taxation. Military aspect of conspiracy was equally complex pentru că medieval warfare was still heavily dependent pe personal loyalty și individual commitment of armed followers. Conspirators needed to ensure that regular royal forces could be neutralized, so turned against king, while simultaneously assembling sufficient force to overcome any pockets of continued resistance. This involved secret arranging key military commanders, stockpiling weapons she supplies, she establishing secure communications entre various elements of anti-royal coalition. Financial resources required pentru such enterprise were enormous, involving not doar cost of maintaining private armies, dar și expense of bribing officials, supporting displaced nobles și funding propaganda campaigns. Isabella's connection to French court provided access to significant funding. Their domestic resources were also necessary to sustain campaign overextended. Period. Confiscation of royal properties și treasures, as well as seizure of taxation. Apparatus were essential to financing revolutionary effort. Propaganda war against Edward was fought on multiple fronts simultaneously. Using every available medium of communication to discredit king she justify rebellion against him. Church pulpits were used to spread carefully crafted messages about royal impiety și moral corruption, while popular ballads și stories were commissioned. Să ridicule royal court și present king ca figure of fun mai degrabă decât respect. This systematic demonization campaign was designed to make king appear so unworthy of loyalty că rebellion against him would seem righteous mai degrabă decât treasonous.
Legal justification pentru rebellion required careful preparation, pentru că medieval political theory still maintained că king ruled the divine right și că resistance to legitimate authority was sinful. Conspirators needed to construct convincing argument că Edward had forfeited his right to rule in violation of fundamental obligations to his subjects. This involved detailed documentation of alleged royal failures, compilation of grievances from various social groups, și formulation of constitutional principles care would justify deposition. Timing of conspiracy was crucial, pentru că premature action would have allowed king to rally loyal forces și crush rebellion before it could gain momentum. Conspirators waited until Edward was maximally isolated, having alienated most potential supporters prin series of political blunders și unpopular decisions. Moment of Queen's return in France's military force was carefully chosen să coincide cu period of maximum royal vulnerability and minimum capacity pentru effective resistance. Psychological manipulation of key figures, including King himself, was essential. Element in conspiratorial strategy. Edward needed to be kept off balance și uncertain about true scope of opposition he was facing, while his remaining supporters needed to be convinced că resistance was futile și că their best hope for survival lay in abandoning King. This required sophisticated understanding of individual personalities și vulnerabilities, as well as skilled execution of deceptive communications și misleading actions. Neutralization of royal administration had to be accomplished quickly and completely conspiracy moved into active phase. This meant gaining control of chancery, treasury, și military command structure, simultaneously preventing King din issuing effective counter-orders sau mobilizing loyalist resistance. Key administrative personnel needed to be either converted to conspiratorial cause sau arrested și replaced with individuals loyal to new regime. International dimension of conspiracy added both opportunities și risks to entire enterprise. French support was essential, so providing initial military force și financial resources dar such foreign assistance could also be used to King's supporters. Support rebellion ca treason against England itself. Careful balance had to be maintained between accepting necessary foreign aid și maintaining appearance of domestic legitimacy pentru revolutionary cause. Planning pentru post-revolutionary period was complicated de fapt că simple elimination of Edward was not sufficient to resolve underlying political problems. Care had made rebellion seem necessary in first place. New governmental structures needed to be ready to implement când old regime was overthrown. Și clear succession arrangements needed to be established to prevent
civil war between competing claimants to throne. This required extensive advanced negotiation between various conspiratorial factions despre division of power și spoils în post-Edward England. Personal security of individual conspirators throughout planning phase required constant vigilance și careful coordination. Royal intelligence gathering was still primitive compared to later standards. Any large conspiracy inevitably created risks of betrayal or exposure. Communications had to be coded or disguised. Meetings had to be arranged in secure locations. Și potential informers had to be identified și neutralized before they could expose conspiracies to royal authorities. Final phase of conspiracy, involving actual capture și elimination of king, required precise coordination of multiple elements într-un compressed time frame. Any failure at this critical juncture could have resulted in defeat of entire conspiracy și severe punishment pentru all participants. Quality of planning și execution characterized this final phase. Demonstrates professional competence of individuals involved, as well as commitment to achieving objectives regardless of cost and human suffering sau moral considerations. Tragedia lui Edward al II-lea ne oferă o lentilă prin care să examinăm mecanismele prin care societățile pot transforma diferența în crimă și prejudecata în justificare pentru cele mai extreme forme de violență. This is not simply about events of 14th century, dar despre patternuri de human behavior care continuă să se repeat prin history și care rămân relevante pentru înțelegerea contemporary issues of discrimination, political violence și abuse of power. Medieval world was different than present in many ways, dar fundamental dynamics of scapegoating, mob psychology și institutional corruption care contributed la destruction of Edward sunt recognizable in modern context. Proces prin care societăți identify și marginalize groups sau individuals care nu conform cu expected norms follows predictable stages care pot fi observed in multiple historical contexts. First phase involves definition of normalcy într-o manner care exclude certain types of behavior sau identity, creating artificial categories of acceptable și unacceptable characteristic. In Edward's case, narrow definition of acceptable masculine kingship created impossible standards care no real human being could possibly meet consistently. Setting up situation where failure was inevitable, she could be used to justify extreme measures. Scapegoating mechanisms care were employed against Edward demonstrate how individual can be made to bear responsibility pentru broader social problems asupra cărora they had little control. Economic difficulties, military setbacks și social tensions care were result of complex historical forces were attributed to personal failings of king,
allowing society to avoid confronting real sources of their problems. This displacement of collective anxiety onto single figures serves psychological needs of community, dar leads to profoundly unjust outcomes pentru individual who becomes target of collective anger. Institutional corruption revealed in Conspiracy Against Edward shows how formal structures of justice and authority could be co-opted to serve private interests of powerful individuals. Legal procedures, religious sanction, and governmental authority were all manipulated to provide appearance of legitimacy pentru actions care were essentially motivated by greed, ambition, and personal vengeance. This demonstrates fragility of institutional safeguards when they are not supported the broader cultural commitment to genuinely fair treatment of all individuals. Psychological dimensions of persecution characterized propaganda campaign against Edward illustrate how human beings could be conditioned to participate in cruelty prin gradual escalation of dehumanizing rhetoric and behavior. Contemporary accounts suggest that many people who initially had no personal animosity toward King were eventually convinced that his elimination was necessary pentru common good. This process of moral numbing and rationalization has been observed in many subsequent historical contexts where ordinary people have been induced to support sau participate in atrocities. Gender roles and expectations played crucial role in delegitimization of Edward, demonstrating how cultural stereotypes despre masculinity could be weaponized pentru political purposes. Medieval definitions of proper masculine behavior were rigid and exclusionary, creating vulnerability for any male who did not conform to a narrow template of acceptable male identity. Modern societies continue to struggle with similar issues, though manifestations may be different. Underlying dynamics of policing gender identity, social pressures and violence persist. Religious authority was systematically misused to justify persecution of Edward, showing how spiritual institutions could become complicit in political violence when their interests aligned with those of secular power holders. Church's willingness to provide moral sanction pentru actions care contradicted basic Christian principles despre compassion and forgiveness demonstrates how religious belief could be corrupted prin association with temporal power and wealth. This pattern of religious complicity and persecution has been repeated many times throughout history. Economic factors underlying conspiracy against Edward illustrate how material interests often drive conflicts care are publicly justified in moral so ideological terms. Real motivation of many conspirators was probably desire to gain control over
royal resources și reshape economic relationships in ways care would benefit them personally. Moral rhetoric despre royal corruption și unfitness serves to disguise these self-interested motivations și rally popular support pentru actions care were primarily despre redistribution of wealth și power. Popular participation and persecution of Edward shows how ordinary people could be manipulated into supporting actions care were against their real interests. Prin effective use of propaganda și emotional manipulation, many people who ultimately supported conspiracy probably suffered more under new regime decât they had under Edward's rule, dar they were convinced to make this sacrifice the misleading representations despre what alternative would bring. This demonstrates vulnerability of public opinion to skilled demagogues who promise simple solutions to complex problems. Failure of bystanders to intervene effectively in persecution of Edward illustrates moral challenges faced to individuals who witness injustice but feel powerless to prevent it. Many contemporary observers probably recognized that what was happening was wrong. Dar combination of fear, conformity pressure și diffusion of responsibility prevented them din taking effective actions to protect victim. This bystander effect has been documented in many subsequent cases of persecution și genocide. Long-term consequences of violence against Edward extended far beyond immediate victims to affect entire society in ways care persisted for generations. Political culture was corrupted to precedent of successful regicide, making future political conflicts more likely to be resolved prin violence mai degrabă decât negotiation. Trust in governmental institutions was undermined. Social divisions were deepened. Și moral authority of leadership was permanently damaged. These systemic effects demonstrate that persecution of individuals has costs pentru entire community that extend far into future. Contemporary relevance of Edward's story lies in its demonstration that sophisticated societies with developed legal institutions și religious tradition could still descend into barbarism when proper safeguards were not in place, so when they were actively subverted to powerful interests. Modern democracies face similar vulnerabilities și lessons din medieval England remain relevant pentru understanding how to protect individuals și minorities din persecution de hostile majorities sau corrupt authorities. Privind prin lentila secolelor către tragedia lui Eduard al II-lea, ne confruntăm cu întrebarea incomodă despre cât de mult s-a schimbat cu adevărat omenirea în fundamental ways in dealing cu difference și in protecting vulnerable individuals din persecution de powerful groups. While legal frameworks have evolved și social attitudes have shifted in many positive directions underlying psychological și political dynamics care
contributed la destruction of medieval king, continuă să se manifeste în modern. Societies in forms care sunt both familiar și troubling. Our responsibility to contemporary citizens extends beyond simple condemnation of past atrocities to active vigilance against similar patternuri in our own time. Modern democracies pride themselves pe commitment to individual rights și rule of law, but these achievements are more fragile și recent than we sometimes realize. Constitutional protections și legal safeguards care se par fundamental parts of civilized society have existed in their current form, pentru relatively short period of time, și they require constant maintenance și defense să remain effective. History shows that even sophisticated societies with developed institutions could rapidly descend into persecution și violence when proper conditions aligned să make such descents possible sau profitable pentru powerful interest. Parallels între medieval scapegoating of Edward și contemporary forms of discrimination are disturbing in their precision. Same psychological mechanisms were used to justify persecution of non-conforming king continues to operate in modern contexts, though they may be directed against different targets, she expressed through different channels. Political rhetoric care seeks to blame complex social problems pe particular groups' cultural pressure să conform to narrow definitions of acceptable identity și institutional willingness to look other way, când discriminatory practices serve interests of powerful constituencies all demonstrate continuity cu patterns care were visible in 14th century England. Media environment in which we live provides unprecedented opportunities pentru rapid spread of dehumanizing propaganda și misinformation, creating risks care could exceed those faced to medieval societies in their capacity to mobilize public opinion against targeted individuals or groups. While modern information technology also provides tools pentru exposing și countering such campaigns, effectiveness of these tools depends upon publico willingness to engage critically cu information they receive și să rezist appeals to their prejudices și fears. Educational systems bear particular responsibility pentru preparing citizens să recognize și resist persecution when it occurs. Study of historical cases like Edward's persecution serves not merely academic interest in past events, but practical purpose of developing intellectual și emotional tools necessary to identify warning signs of developing persecution in contemporary contexts. Understanding how ordinary people were persuaded to participate in sau acquiesce to atrocities in past can help modern citizens recognize similar pressures in their own time și respond more effectively to them. Legal institutions continue to face challenges in balancing majority rule cu
Minority protection. Problem care has not been definitively solved de any. Society. Modern constitutional frameworks provide stronger protections pentru individuals. Și minority groups than were available in medieval period, but the effectiveness of these protections depends upon broader cultural commitments to principles care. Support them. When public opinion turns strongly against particular groups, even strong legal protections can be eroded sau circumvented prin various legal și political mechanisms. Role of religious și moral authority in either supporting sau opposing persecution remains critically important in contemporary contexts. Modern religious leaders have opportunities to speak out against discrimination și persecution in ways care their medieval predecessors may not have had, but they also face pressures to conform cu expectations of their constituencies care may not always support such moral leadership. History suggests că willingness of religious authority să compromise cu temporal power pentru institutional advantage represents continuing vulnerability in moral fabric of society. International human rights frameworks represent genuine progress in developing institutions that could in principle provide protection pentru individuals who are targeted pentru persecution to their own governments sau societies. However, effectiveness of such international protections continues to be limited. The practical difficulties in enforcement și the continuing importance of national sovereignty principles could restrict outside intervention in domestic affairs. Edward's case reminds us that persecution often occurs with tacit sau explicit approval of legitimate governmental authority, making international intervention both necessary și politically problematic. Economic factors that contribute to persecution, evident în conspira cu against Edward, remain relevant in contemporary contexts where material interests often drive conflicts care publicly justified in moral sau ideological terms. Modern societies have developed more sophisticated mechanisms pentru disguising economic motivations behind persecution, but underlying dynamics remain similar. Sazozka operated in medieval period. Vigilance regarding hidden economic interests behind political campaigns against particular groups remains essential pentru understanding și preventing contemporary forms of persecution. Individual moral courage required to resist participation in persecution remains as necessary today say it was in Edward's time. While institutional safeguards may provide better protection într-un modern context, they are ultimately dependent upon willingness of individual citizens to stand up pentru principles and doing so may be costly or dangerous. Historical examples of both resistance și collaboration in face of persecution provide guidance pentru contemporary individuals who may find themselves in
positions where such choices must be made. Youth education must include not doar factual knowledge about historical persecution, but emotional și moral preparation pentru situations where students might face pressure să participate in discrimination sau persecution of others. Role-playing exercises, moral reasoning development și empathy training could help prepare young people to recognize și resist psychological pressures que have historically led ordinary people to become complicit in atrocities against their fellow human beings. Memory of historical persecution like que suffered de Edward serves not doar să honor victims of past injustice, but to maintain vigilance against repetition of similar patternuri in new forms. Our responsibility extends beyond academic understanding to active engagement in protecting vulnerable individuals și groups in our own communities, recognizing that persecution rarely begins with extreme measures but develops gradually prin process of dehumanization și stigmatization. Multiple contemporary issues such as the marginalization of minority communities, social media bullying, or even political witch hunts share alarming similarities in logic and escalation with the gradual targeting and ultimate destruction that marked Edward's fate. Just as in the medieval past, it often begins with a word, a rumor, a label, thrown casually and, if unchecked, can spiral into open persecution. Institutional complicity, and even societal collapse. There's a responsibility for each of us, not just as passive students of the past, but as active participants in the unfolding narrative of the present. It means being vigilant with language, cautious with judgment, and deeply empathetic to the vulnerabilities of others. Pointing the finger or accepting simplistic scapegoats for society's complex problems only perpetuate cycles of exclusion and, ultimately, violent cycles. Painfully familiar from Edward Aldoilea's tragic downfall, communities and leaders alike must confront the ever-present temptation of using difference as a tool for consolidating power or diverting attention from genuine issues. It's a temptation that persists precisely because it works so predictably, stoking primal fears and hopes for easy solutions. But true progress demands the harder road, one of self-reflection, inclusion, and principled resistance to collective urges that compromise justice for comfort. History does not merely repeat, it echoes in subtle ways, and often the act of learning from it means recognizing those echoes before they crescendo. The fate of the effeminate king, stripped of dignity through narrative and then through violence, challenges us today to protect the dignity of each person, especially those who are most easily cast out. To do otherwise is to allow the scripts of the past, with all their cruelty and
blindness to write themselves anew on tomorrow's world. Adis răscruce, spectatorule. E momentul să-ți amintești că fiecare voce contează, fiecare gest de empatie sau tăcere complice modelează climatul moral al societății în care trăim. Acceptă o provocare simplă și totuși profundă. Când următorul val de prejudecăți sau acuze facile va apărea în jurul tău, oprește-te o clipă, întreabă de ce. Și cine are de câștigat cu adevărat? S-ar putea ca acolo să descoperi începutul unei noi lecții de justiție, una pe care școala, societatea și uneori întreaga istorie a uitat să ți-o predea. Începe chiar azi printr-o acțiune mică. Apropie-te de cineva perceput ca fiind altfel și vezi omul, nu eticheta. Fiecare gest de deschidere și compasiune, oricât de discret, e o lovitură dată repetiției trecutului și un pas firesc către umanitatea autentică la care poate regele exilat a visat și el în singurătatea celor din urmă zile.